La prima vedere, Natalia Bechetova pare o persoană obișnuită. Are 31 de ani și lucrează ca vânzătoare într-un magazin din stațiunea Anapa, aflat în regiunea rusească Krasnodar, de pe coasta de nord a Mării Negre. Însă clienții magazinului, în parte turiști străini, au constatat că, indiferent în ce limbă îi se adresează, Natalia îi poate înțelege. Ea are un dar cu totul special. Cunoaște 120 de limbi străine. Ora de matematică. Natasha s-a născut în 1979 în Polonia. Tatăl său făcea parte din trupele sovietice staționate pe teritoriul polonez în cadrul Tratatului de la Varșovia. Peste câțiva ani s-a mutat împreună cu familia înapoi în Rusia. La școală nu se făcea remarcată prin nimic, din contră, era o elevă mediocră. Într-o zi pe când eram în clasa a noua, povestește ea, mă străduiam să rezolv un test la matematică. Am încercat să mă uit în foaia colegei de bancă, dar în acea clipă, severa mea profesoară a strigat la mine: Bechetova, te dau afară! M-am speriat îngrozitor, capul a început să-mi vâjie și inima să bată într-un ritm accelerat. Totul se învârtea și imaginea mi s-a întunecat. Am simțit că zbor către cer. În jurul meu dansau scântei de smarald și mingi de foc pe care le atingeam fără să simt vreo durere. Pluteam și simțeam o fericire și o liniște neomenească. Nu pot spune cât a durat totul, însă când m-am trezit, nu știam unde mă aflu. Oamenii din jurul meu se precipitau și strigau. Asistenta liceului Lidia Dimitrieva își amintește de spaima cumplită prin care a trecut în acea zi cu Natasha. Când și-a revenit din leșin, a început să bâiguie neinteligibil, într-o limbă ce nu era rusă și părea de origine germanică. Profesoara de engleză a reușit să descifreze doar atât: Nu mai țipați la mine! Mă numesc Anne McDowell! Natasha a fost internată de urgență la spital, dar după 24 de ore a fost externată. Starea ei fizică era normală. Fapt uimitor, din ziua leșinului, Natasha nu mai știa o boabă rusește. Își uitase complet limba maternă. În schimb, în mintea ei răsăreau zilnic noi și noi cuvinte din limbi diferite. Familia, înspăimântată de întreaga poveste, a dus-o la diversi medici. Niciunul nu a putut pune vreun diagnostic, căci Natasha părea absolut normală. La Moscova a fost supusă unor analize și teste detaliate, efectuate de psihologi, antropologi și lingviști. Toți acești oameni de știință se aflau în fața unei enigme care nu se lăsa elucidată. Însă o concluzie se impunea cu certitudine. Natalia Bechetova nu era un om bolnav psihic, nu mințea și cu siguranță era capabilă să vorbească aproximativ 120 de limbi străine. Iar cu atât mai neobișnuit este faptul că în memoria ei trăiau limbi vechi ale unor popoare dispărute de mult timp. Istorici împreună cu filologii de la Universitatea din Moscova au stabilit că avea cunoștințe bogate de chineză veche, egipteană, babiloniană, etruscă, slavă veche și multe alte limbi antice. Lingviștii de la Universitatea din Moscova, impresionați de numărul fabulos de limbi străine pe care Natasha îl vorbea, au cercetat până și Cartea Recordurilor. Ei au aflat că omul care cunoaște cele mai multe limbi străine din lume este Ziad Fazah, născut în Liberia. În Guinness Book este consemnat că acesta vorbește 55 de limbi străine, în afară de limba sa maternă. Deci, Natalia Bechetova cunoaște de două ori mai multe. Discul din Faistos. În plus, Natasha cunoaște limbi ale unor triburi despre care se știe doar în ce perioadă au trăit, spre exemplu limba vorbită de un trib din Polinezia, ce a trăit cu 6 secole înainte de Hristos. Pentru a-și demonstra cunoștințele, Natasha a fost supusă unui test de către un grup de experți în limbi antice. Astfel, i s-a dat un text înscris pe legendarul disc Faistos, pe care, în doar câteva ore, Natalia Bechetova a reușit să-l descifreze.
Discul din Faistos, una din marile enigme arheologice nedeslușite până în ziua de azi, a stârnit de-a lungul a zeci de ani diverse controverse. Aproape tot ce ține de acest artefact antic este controversat, de la scop și semnificație la regiunea în care a fost realizat. Misterioasa tăbliță din argilă a fost descoperită pe insula Creta din Grecia, printre ruinele Palatului Minoic din Paistos, în 1903, de arheologii italieni. La fel de controversată este și vârsta precisă a discului. Scrierea nedescifrată încrustată pe obiect sugerează că acesta datează din jurul anului 1650 înainte de Hristos. Marea dificultate a traducerii celor aproximativ 250 de pictograme, în lipsa altor exemple ale acestui gen de scriere, nu i-a descurajat însă pe cercetători. Natura unică a textului, în loc să îi îndepărteze, i-a captivat și mai mult. Însă cu toate eforturile, până în prezent, nu s-a putut traduce cu exactitate textul încrustat pe disc. Doar se presupune că acesta abordează și probleme de natură morală. După doar câteva ore de studiu, Natalia Beketova a realizat ceea ce mulți alții înaintea ei nu au reușit, poate în ani. Deși oamenii de știință nu au posibilitatea să confirme traducerea realizată de Natasha, totuși ei nu o pot nici contesta. Un fragment din acest text sună așa: "Nu este demon cel ce m-a subjugat, căci caznele, durerile și tortura cu care mi-am pedepsit dușmanul s-au întors împotriva mea, înrobindu-mă." Atingerea miraculoasă. Iată ce povestește un membru al Uniunii Scriitorilor din Rusia, Mihail Recichin. "Am cunoscut-o în urmă cu 10 ani pe Natalia, nu datorită cunoștințelor sale în limbi străine, ci pentru abilitatea ei de a pune un diagnostic dintr-o privire. Ajunsesem la Moscova la un centru medical unde un prieten de-al meu era doctor recunoscut. Spre stupoarea mea, el mi-a recomandat să mă las consultat de asistenta lui, care, spunea el, are o capacitate deosebită." Scriitorul a relatat cum Natasha l-a analizat atent pentru câteva clipe, s-a sprijinit de perete, parcă adunându-și forțele, și a început să vorbească ca și cum ar fi citit dintr-o carte. "Ați avut o intervenție chirurgicală la ambii ochi din cauza deteriorării mecanice a corneei. Acum aveți dioptrii de 0,65 la ochiul stâng și 0,59 la cel drept. Este bine cunoscut faptul că o asemenea operație la ochi nu este vizibilă, nu lasă urme, aceasta fiind efectuată cu laserul." Mihail Recichin a confirmat și faptul că Natasha îi ghicise perfect dioptriile ochilor. După întoarcerea în Rusia, Beketova a reușit să absolve un colegiu și s-a angajat ca soră medicală la un spital din Moscova. Aici a descoperit o altă capacitate uimitoare pe care probabil o căpătase tot în urma șocului din adolescență. Ea vindeca diverse afecțiuni, doar atingând pacienții. Drept mărturie stau înregistrările video din timpul ședințelor ei terapeutice. "Când asiști ca doctor la o asemenea vindecare miraculoasă, ai senzația că ești victima unui șarlatan", declarau medicii specialiști ai clinicii. Participând la sesiunile terapeutice, ei au constatat uluiți cum Natasha, doar prin puterea mâinilor, vindeca bolnavi internați în clinică. În aceste momente, în jurul capului ei apărea un cerc luminos alb, care, către finalul ședinței, se transforma într-unul de culoare violet. Cu toată aparatura modernă, specialiștii clinici nu și-au putut explica în niciun fel fenomenul miraculos. Cert este că, în timp, și-a pierdut această capacitate, poate pentru că și-a epuizat resursele. Sufletul zburător. Natasha are o explicație proprie a întregii sale experiențe: reîntruparea. "Conștiința mea este ca o foaie albă de hârtie pe care o mână nevăzută a desenat niște semne necunoscute. Dar într-o clipă, ca prin minune, mintea mea le-a recunoscut",
Cele 120 de limbi care brusc mi-au devenit ca limbi materne provin din cele 120 de vieți trăite de mine anterior. Am amintiri fragmentare din aproape fiecare dintre ele, dar îmi este imposibil să refac totul. Consumul energetic este imens. După numai câteva minute de sforțare, mă simt complet epuizată. Ea susține că sufletul ei a traversat timpul de la civilizațiile primitive până la istoria secolului 20. Îmi amintesc că am făcut parte dintr-un trib primitiv, purtam haine din piele de animale și locuiam într-un fel de iurta. Filmul se derulează și mă aflu în Japonia. Sunt pe marginea unui lac, îmbrăcată într-un kimono roz, privind în zare. Apoi mă văd în uniforma armatei napoleoniene, mă numesc Jean Dever. Am și imaginea propriei morți. La vârsta de 21 de ani, străpuns de baioneta unui soldat al Imperiului Țarist. În ultima viață am murit de tifos la 13 ani în Germania. Relatările Natașei par a fi fragmente dintr-un puzzle ce se dovedește greu de îmbinat. Tatiana Grigorieva, profesor doctor la Institutul de Studii Orientale, a încercat să rezolve această enigmă. După opinia ei, întreaga evoluție și transformarea Natașei dintr-o persoană cu o educație modestă într-un poliglot erudit s-a produs odată cu șocul emoțional din adolescență. Acest fenomen se poate asocia cu procesul numit anamneză, adică amintirile ideilor pe care sufletul le-a cunoscut într-o existență anterioară. Există o teorie destul de vehiculată în zilele noastre, potrivit căreia creierul uman folosește doar 10% din întreaga sa capacitate. Profesorul Tatiana Grigorieva susține că anamneza Natașei a apărut ca urmare a stresului și practic a trezit restul de 90%. Enigma metempsihozei. Conceptul de metempsihoză, potrivit căruia sufletul traversează un lung șir de vieți de-a lungul a mai multe secole sau chiar milenii, se regăsește în mai multe religii. Această roată a vieților multiple se întâlnește cel mai adesea în budism și hinduism, dar și în literatura ezoterică evreiască, la egipteni și chiar la unele popoare precreștine. În religia creștină nu există reîncarnare, așa cum stă scris în Biblie, Epistola către Evrei, capitolul 9, versetele 27-28. Și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata, tot așa și Hristos, după ce s-a adus jertfa o singură dată, ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară celor care îl așteaptă, nu în legătură cu păcatul, ci pentru mântuire. În tot mai multe clinici rusești se practică terapia prin hipnoză, pentru activarea subconștientului. Mărturiile oamenilor cu privire la amintirile din viețile lor anterioare au fascinat oamenii de știință. Se pare că cel mai adesea aceste amintiri apar brusc, această experiență uimitoare fiind întâlnită de obicei la copii. Adepții teoriei explică aceasta prin faptul că un copil este mai aproape de viața trecută, iar memoria sa nu a fost încă rescrisă cu evenimentele actuale existențe. Adulții care încep să-și reamintească vieți trecute o fac cel mai adesea ca urmare a unei experiențe ieșite din comun, cum ar fi un șoc puternic sau o lovitură la cap. Profesorul Ian Stevenson, șef al Departamentului de Psihiatrie de la Universitatea Virginia, este unul dintre cei mai cunoscuți autori care și-a dedicat întreaga carieră studiului reîncarnării. El consideră că noțiunea de reîncarnare ar putea o completa pe cea a eredității și ar putea sprijini medicina modernă pentru a înțelege aspecte necunoscute ale comportamentului uman. Stevenson consideră că reîncarnarea este triumful sufletului asupra morții trupului, deși niciodată nu a sugerat că există un proces fizic prin care personalitatea cuiva ar putea supraviețui morții. Pe o perioadă de mai bine de 40 de ani, profesorul Ian Stevenson a călătorit în toată lumea, investigând cazurile a peste 2000 de așa ziși reîncarnați.
Întâmplător, prin anul 1995, a cunoscut și cazul Natașei. Cercetătorul nu a fost deloc mirat de capacitățile speciale ale tinerei, explicația lui fiind una relativ simplă. Conform spuselor sale, chiar dacă posibilitatea reîncarnării s-ar exclude, totuși Natașa, prin șocul suferit, a reușit cumva să se conecteze la memoria colectivă a Universului. Acest izvor adormit, alcătuit din memoria tuturor ființelor vii, fie că sunt oameni, animale sau chiar plante, se află undeva în afara spațiului și timpului. Profesorul Stevenson susține că Natalia Becketova a sorbit din picurii acestui izvor nesecat de amintiri colective. Un final mereu amânat. Fenomenul Natalia Becketova, așa cum a fost numit de către specialiștii ruși, rămâne o enigmă. Totuși, Natasha susține că după experiența din adolescență, viața i s-a transformat într-un coșmar. Dintr-un om simplu, a cărui existență de până atunci nu anunța nimic spectaculos, a devenit dintr-o dată subiectul unor controverse științifice și religioase. Dincolo de concluziile acestor dezbateri, un fapt rămâne cert. Viața Nataliei nu s-a schimbat în bine. Fiind în centrul atenției, a fost nevoită să suporte reacții mai mult sau mai puțin prietenoase, priviri scoditoare sau agresive. Ea admite că unii cercetători au ajuns să o admire și că experiența ei este în continuare subiectul unui studiu de caz. Alții pur și simplu nu o cred și consideră că întreaga ei poveste este inventată pentru a atrage atenția. Dar Natasha spune: "Eu mi-amintesc cu siguranță că am trăit în Germania și că am murit la 13 ani de febră tifoidă. Și acum, când închid ochii, pot simți flăcările și ghearele morții. Este ca și cum aș vedea un film de groază, doar că este propriul meu film. Nu știu exact câți ani am, poate că am 5 ani, poate că am 500. Îmi doresc ca filmul acesta să se termine și să duc o viață normală. Acum nu mai vreau analize și demonstrații. Lucrez ca o simplă vânzătoare și asta mă ajută. Mi se mai întâmplă uneori ca oamenii să intre în magazin nu pentru cumpărături, ci doar pentru a se holba la mine. Trăiesc cu credința în Dumnezeu și îmi port crucea cu nădejdea că toate aceste cazne, care poate mi-au fost date, se vor sfârși."